Sufletele dreptilor sunt în mâna lui Elohim și chinul nu se va atinge de ele. În ochii celor fără de minte, drepții sunt morți cu desăvârșire și ieșirea lor din lume li se pare mare nenorocire și plecarea lor dintre noi un prăpăd, dar ei sunt în pace, chiar dacă în fața oamenilor ei au îndurat suferințe, nădejdea lor este plină de nemurire. Și fiind pedepsiți cu puțin, mare răsplată vor primi, căci Elohim i-a pus la încercare și i-a găsit vrednici de el. Ca pe aur întopitoare, așa i-a lămurit, și ca pe o jertfă de ardere întreagă i-a primit. Strălucii vor în ziua răsplătirii și ca niște scântei care se lasă pe miriște, așa vor fi. Vor judeca neamurile și stăpâni vor fi peste popoare și Iahua va împărăți între ei în veci. Ei vor înțelege adevărul, ca unii care și-au pus încrederea în Iahua. Cei credincioși vor petrece cu el în iubire, căci harul și îndurarea sunt partea aleșilor lui. Cei nelegiuiți vor fi pedepsiți după cugetul lor, cel viclean, pentru că nu le-a păsat de cei drept, iar de Elohim s-au depărtat. Defăimătorii înțelepciunii și a învățăturii sunt ticăloși și nădejdea lor este deșartă și ostenelile lor fără de folos și lucrurile lor netrebnice. Femeile lor sunt fără de minte și copiii lor sunt stricați și spița lor este blestemată. Drept aceea, fericită este cea stearpă care nu s-a pângărit și care n-a cunoscut pat cu păcat. Ea va avea roadă la cercetarea sufletelor. Tot așa famenul, ale cărui mâini n-au săvârșit fără de legea și împotriva lui Iahua n-a gândit cele rele, el va primi aleasă plată pentru credința lui și în templul lui Iahua locul cel mai de dorit, căci roada bunelor ostenel este slăvită și rădăcina înțelepciunii n-are pieire. Fiii desfrânaților nu vor avea desăvârșire și sămânța ieșită din patul nelăgiuit se va stinge. Că de vor și avea viață lungă, nu vor fi de nicio treabă și bătrânețile lor, la urmă de tot, vor fi fără cinste, iar de vor muri de timpuriu, vor fi fără nădejde și fără mângâiere, vor fi în ziua judecății, căci neamul celui nedrept are sfârșit groaznic.